Bună ziua! Puteți, vă rog, să verificați starea contului? Am o datorie, vreau să o chet. Am emoții puțin, da. Așa, eu am venit să vă chet 40 bănuți. Și eu aici am 15 și dumneavoastră trebuie să-mi dați rest în bănuți. Eu deși am hotărât, dar compania dumneavoastră deși hotărăște să-mi pui 14 bănuți datorii. Ok, ne-a spus datorii, eu ca client fidel de 10 ani de zile chet exemplar, ne-a spus datorii și 14 bănuți, eu vreau să le chet toate. Dar de ce? Ăsta e banul meu, de ce nu vreau să-mi dați rest? Eu nu am de unde. Dar și nu trebuie să ne-l dă ei. Dar ei nici nu mai sunt, nu mai produc bănuți de un bănuț. Eu vă înțeleg. Eu sunt dator cu cât? 14 bănuți. 13 bănuți. Eu vă dau 15. Dumneavoastră m-ați luat de la serviciu, de la... Eu am venit să vă chet 13 bănuți, dați în rest. Pentru ce dumneavoastră? Eu contra dumneavoastră n-am nici obstenții. Managerii și nu îmi faci tot prostia asta. 13 bănuți, dacă spuneți. Nu, eu vă dau, dumneavoastră sunteți obligați să primiți să-mi dați rest. Nu ești obligată, domnișoară, că nu se produc bănuți de un bănuț, domnule. Bun, nu se produc, achitați, dar suma să am 0 datorii. Eu pun 15 bănuți așa cum am dat. Da, puneți. Nicio problemă. Da, datorie când mi se întoarce cu 2 bănuți? La următorul abonament o să fie nimeni. Ok, puneți. Dar regulile astea și nu le facem? Eu am încercat să vă explic, n-ați vrut să mă ascultați, cred că mulțumesc. Ok, eu sunt vinovat. Iată, vă dau aici încă niște bănuți, asta pentru managerii care fac regulile astea tâmpite. Poftim. Chiar dumnealui în mână să-i dați, bine? Mulțumesc frumos. Lărdire. Și e ca așa, băiețești fetiță. Eu la fetele să n-am vrut să le străc dispoziția. Eu n-am nic contra lor. Dar, deși eu trebuie să lăs lucruri, trebuie să lăs chestiile, clienii au pus 13 bănuți datorie.